Mărțișoare din lemn, din sticle sau textile, mărțișoare tradiționale sau moderne, adevărul este că există o mulțime de tipuri de mărțișoare, însă astăzi ne focusăm atenția pe cele mai bune dintre ele la propriu, fiindcă vorbim despre mărțișoarele dulci. Acestea sunt cadouri delicioase și creative pentru a sărbători tradiția primăverii. Iar dacă doriți să le faceți manual acasă, avem o rețetă super simplă. Aș vrea să vă recomand ceva foarte simplu, ceva care să fie și comestibil în primul și în primul rând, pe care putem să-l facem împreună cu copiii în bucătărie, fără niciun fel de problemă. Se vorba despre un biscuite cu unt și cu vanilie, îmbrăcat într-o pastă de marțipan. Cel mai bine o să facem împreună cu colega mea, Cristina. Și avem ingrediente, unt, 125 de grame, 200 de grame de zahăr, amestecat cu două pliculețe de zahăr vanilat. Avem 325 de grame de făină și două gălbenușuri pe care le vom așeza frumușel în mixer. Începem cu untul. Vom porni robotul. Adăugăm zahărul și zahărul vanilat. Ulterior se adaugă treptat și făina. Vom adăuga gălbenușul. De la două ouă. Se poate cu orice tip de mixer, robot de bucătărie, clasic. Eventual, la ultimul pas, se poate frământa și manual. Dacă angrenați copiii în această activitate, lor le place foarte tare să se joace cu coca, știu de la fetița mea. Avem o cocă compactă. Punem puțină făină pe masă, ca să putem să-i decupăm ca lumea. Și anume să nu se lipească. Gătitul în echipă sau alături de părinți și alți copii poate îmbunătăți abilitățile sociale ale copiilor. Ei învață să comunice, să împartă responsabilitățile și să lucreze împreună pentru a atinge un scop comun. Și le vom băga în cuptor la 170 de grade pentru 10 minute. Sau, cum zicem noi acasă, până sunt puțin rumenite deasupra. Le scoatem din cuptor. Le lăsăm să se răcească puțin înainte să punem pasta de zahăr deasupra. Oamenii apreciază adesea cadourile care sunt și utile. Mărțișoarele comestibile oferă o experiență practică, deoarece pot fi savurate și apreciate fără a rămâne doar ca obiecte decorative. Am întins foaia de marțipan de fondant, decupat cu aceeași formă cu care am făcut și biscuiții și începem marea dragoste. Ornatul. Biscuiții pot fi personalizați în funcție de preferințele celui care primește cadoul. Această personalizare adaugă un plus de valoare și face ca mărțișoarele să fie mai speciale. Avem noi deja pregătit, spunem noi, niște lipici. Este jeleu pe care îl găsim tot în magazinele noastre de oriunde. Începem să lipim floricele, inimioare. Pasta de zahăr pentru decor se găsește în comerț, dar poate fi făcută și acasă din zahăr pudră, sirop de porumb sau glucoză și extract de vanilie. Ornamentele dau nota finală.